Mai sunt câteva luni și spunem la revedere și lui 2019. Cât de repede a trecut și ce titluri am avut în materie de jocuri. Unele promiteau, dar au fost un real dezastru, iar tocmai de la cele care nu prevesteau nimic, am avut surprize plăcute. Nu știm în ce direcție se îndreaptă toată această nebunie, care pentru noi gameri este o adevărată pasiune, dar sperăm măcar titlurile ce urmează să se lanseze până la sfârșitul lui 2019 să compenseze într-un fel gustul amar pe care ni l-au lăsat multe titluri, așa zise AAA. Adică, bleh, Anthem, Rage 2, Dangerous Driving, Wolfenstein Youngblood, Far Cry New Dawn, Division 2, Mortal Kombat 11, Control, yay, Resident Evil 2, Metro Exodus, Devil May Cry 5, Remnant from the Ashes, în categoria ei putând include, fără doar și poate, și WoW Classic. Dar înainte de a ne apuca serios de treabă, o vorbă sau un sfat pentru cei ce iubesc universul Destiny. După cum bine știți, Bungie nu mai este sub tutela Activision și urmează să lanseze, începând cu 1 octombrie, DLC-ul ce se numește Shadowkeep. Ba mai mult decât atât, Destiny 2 urmează să fie disponibil pe Steam. Acum, pentru cei ce au cont pe Battle.net, va trebui să faceți repede migrarea cu ajutorul site-ului oficial Bungie, mai pe românește. Dacă nu ați făcut-o până la 1 octombrie, ați cam pierdut tot contentul, gardienii, armele și progresul in-game, din păcate. Din fericire, puteți să o luați de la capăt, pentru că Destiny 2 împreună cu cele 3 DLC-uri, Curse of the Orisis, Warmind și Forsaken, or să fie free începând cu 1 octombrie. Așadar, cei ce dețineți Destiny 2, intrați pe Bungie, logați-vă cu username-ul și parola de pe Battle.net și procedeți la migrare. E simplu și nu durează mai mult de 2-3 minute. Iar acum înapoi în top și titlurile ce urmează să ne fie pe plac sau să ne facă să boscorodim developerii sau publisherii. Gears 5, Borderlands 3, Cod Vein și FIFA 20 sunt titlurile lunii septembrie. Despre acestea am vorbit într-un clip postat prin luna iunie. Dar Liga 1 în FIFA 20 este cel mai mare anunț pe care l-a făcut EA România. Pe scurt, să nu lungim clipul, așa da, joc de cuvinte, fanii pot alege una dintre cele 14 echipe ce activează în sezonul 2019-2020. În sfârșit, de ce naiba a durat atât de mult? 27 septembrie, am mai spus-o, este ziua în care vom putea rupe controlerele, la figurat vorbind. Ghost Recon Breakpoint. Acțiunea jocului se petrece la 4 ani după Operation Kingslayer din Ghost Recon Wildlands. Arhipelagul Aurora, ce se află undeva în zona de sud a Pacificului, este sediul central al Skill Technology. Interesată inițial de un loc unde își poate testa dronele sale autonome, compania din Silicon Valley a transformat întreg arhipelagul într-un fel de World 2.0. O utopie de înaltă tehnologie și de înaltă securitate a eco-orașelor, dar și a cercetării robotice durabile. Tu, împreună cu echipa ta, urmează să-ți înfrunți cei mai de temut inamici. The Wolves, foști ghosts ce și-au trădat țara, au pus stăpânire pe arhipelagul Aurora, având un motiv extrem de bine întemeiat. Am primit invitații pentru două alpha test și pot să vă spun că pe alocuri am fost impresionat. Breakpoint este un titlu tactic, iar munca în echipă chiar contează. 4 octombrie este data de lansare, urmând să fie disponibil pe Uplay și Epic Game Store pentru început. Trin 4 – The Nightmare Prince. Câți dintre voi pasionați ai genului platformer și iubitori ai seriei Trin, nu v-ați dorit o continuare a titlului mai devreme menționat. Primul ne-a plăcut, al doilea a fost mai bun decât primul, iar al treilea, ei bine, era sfârșitul. Nici prin cap nu ne trecea că la 4 ani după lansarea Trin The Artifact of Power, vom putea continua aventura celor trei minunați eroi, Amadeus, Pontius și Zoya, cu Y. Cu o poveste ce se anunța a fi captivantă, ca de altfel tot story-ul trilogiei, un skill tree un pic modificat, cu un mod local, dar și online multiplayer, sunt mai mult decât convins că celor cărora le-au plăcut seriile anterioare nu vor lăsa controlorul din mână până nu vor termina Trin 4 The Nightmare Prince, ce urmează să se lanseze pe 8 octombrie pe Nintendo Switch, PlayStation 4, Xbox One, Windows și Linux. Call of Duty Modern Warfare. Așteptăm cu nerăbdare acest titlu, fiind un al doilea shooter tactic al anului. De fapt și de drept,
COD Modern Warfare 2019 se pare că este un reboot al întregii serii Modern Warfare, încercând să aducă caracterele și temele disponibile în seriile originale, mai așa, în zilele noastre. Capitanul Price este cel în jurul căruia s-au cam derulat toate trailerele atunci când facem referire la partea de campanie. Ne așteptăm să vedem și cunoștințe mai vechi sau locații sau evenimente, dar acestea sunt doar speranțe, neștiindu-se prea mult de cine, ce și cum urmează să apară. Ce știm sigur? Capitanul Price apare, iar jocul debutează cu un atac terorist în Londra. Sperăm ca acest reboot să ne aducă tot ce a fost mai bun între versiuni sau variante anterioare ale Modern Warfare. Call of Duty Modern Warfare se lansează pe PC, PlayStation 4 și Xbox One pe 25 octombrie. The Outer Worlds. Ei bine, iată și un titlu care s-ar putea să atragă mai din toate punctele de vedere. Genul RPG. Despre ce este? Despre tine și faptul că printr-o minune inginerească, cu ajutorul unei nave în derivă, ai ajuns la marginea universului, într-o colonie nebună, unde se întâmplă lucruri dubioase la propriu, plină de conspirații și unde corporațiile mari au cumpărat cam tot, au construit și au vândut la prețuri extra mega piperate. Seamănă. Poate. Explorezi cele mai îndepărtate spații, întâlnești facțiuni, iar modul în care îți dirijezi caracterul are impact în ceea ce privește acțiunea și chiar finalul jocului. De ce sunt așa de entuziasmat de titlul acesta? Știu că o să fie unul bun. De unde? Pentru că Obsidian? Sau mai degrabă pentru că cei doi tartori ce au muncit la acest titlu sunt Tim Kaine și Leonard Boyarsky? Tot nimic nu vă sună cunoscut? Fallout și Fallout 2? Acum înțelegeți de ce sunt atât de nerăbdător. Bine, The Outer Worlds urmează să se lanseze de-abia pe 25 octombrie. Need for Speed Heat. Probabil toată lumea a văzut deja cele două trailere de la Need for Speed Heat, care adună în total peste 10 milioane de vizualizări. Și asta pentru că promite o revenire la originile seriei, dar și o schimbare totală față de Payback. Adică, pe bune, cum să faci upgrade-uri la o mașină prin intermediul unor carduri și alea pe diferite culori și cu specs-uri random, care mai de care mai proaste? Unde sunt vremurile de altă dată când îți alegeai upgrade-urile în funcție de mașină? Ce dor îmi este de seria Underground sau Most Wanted? De fapt și de drept, în urma celor două trailere pe care le menționam mai devreme, parcă am primit ușureanul și vibe-ul ăla nebun de Underground. Acțiunea Need for Speed Heat se petrece în orașul Palm City, ce a fost prezentat de către ei ca fiind un spațiu de tip open world. Ziua șoferii vor participa în Speed Hunters Showdown, o competiție legală, iar noaptea vor putea paria și participa la curse ilegale, implicată fiind și poliția. Ce mai turavura pare să fie în sfârșit ceva ca lumea, ceva care să atragă din nou iubitorii genului. Sper din tot sufletul ca Need for Speed Heat să se întoarcă la rădăcini în adevăratul înțeles al cuvântului și să fie jocul ce a inspirat filme precum Fast and Furious, ba chiar și mediocrul din punct de vedere al reprezentației date de actori, Need for Speed. Heat urmează să se lanseze pe 8 noiembrie. Star Wars Jedi Fallen Order. Ei bine, iată un titlu de care mie personal îmi este foarte teamă. Îmi este teamă să nu fie un fail, cum a fost Battlefront 1, sau mult prea scurt, cum a fost Battlefront 2. Dar, pentru că se întrezărește și un dar, Respawn nu au dat prea multe failuri în ceea ce privește dezvoltarea unui joc. Apex Legends, Battle Royale extrem de jucat în ultima perioadă, și Titanfall 2, a cărui poveste a fost de-a dreptul genială. Acțiunea Jedi Fallen Order se petrece după evenimentele din Revenge of the Sith. Cal Kestis, protagonistul principal, este un tânăr utilizator al forței. Se pare că nu a fost ridicat la rang de Jedi, și asta din cauza executării Ordinului 66 de către Darth Sidious. Ordinul nimicind toți cavalerii Jedi în titlul mai devreme menționat. Cal o să se ferească să-și folosească puterile până într-un punct, când va fi nevoit să o înfrunte pe Second Sister. Cum o să fie jocul dezvoltat de Respawn și cum o să arate povestea, dar și finalul Jedi Fallen Order, urmează să vedem pe 15 noiembrie când se lansează pe PC, PlayStation 4 și Xbox One. Doom Eternal!
Ei bine, dacă poți da greș cu Star Wars sau NFS, cu Doom nu ai cum. Monștrii, zombii, extraterestrii, sânge mulți, bierete, o adevărată baie de sânge. Oare cine naiba o fi inventat vorba asta? Ți se ridică părul pe tine la propriu. Acțiunea jocului se petrece pe pământ, loc ce a fost invadat la propriu de forțele iadului. De data asta, protagonistul nostru, The Doomslayer, este mult mai rapid față de versiunea anterioară și chiar echipat cu arme suplimentare. Cred că cel mai concludent din trailerele prezentate de ID Software este acel mic cannon plasat pe umărul stâng al Doomslayer. Acesta poate lansa grenade sau îl poți transforma într-un aruncător de flăcări. Bine, nu îl poți spama la infinit prin apăsarea continuă a unei taste, trebuind să aștepți până cooldown-ul îți permite. Universul Doom urmează să se dezvolte, producătorii prezentând chiar imagini cu o bază existentă pe Phobos, dar și regiuni și locații pe care nu le-am mai văzut până acum. Cu acestea, evident că și povestea se va dezvolta și urmează să fie disponibilă iubitorilor seriei după lansare. Nu știm încă dacă vorbim de un DLC sau mai multe, plătite sau pur și simplu free to explore. Doom Eternal urmează să se lanseze pe 22 noiembrie pe PC, PlayStation 4, Xbox One, Nintendo Switch și Google Stadia. MechWarrior 5 – Mercenaries. În luna decembrie ne-a tras atenția un singur joc. Nu am prea vorbit până acum de titluri cu roboți sau mașinării ce pot fi conduse, dar mai mult ca sigur că printre voi sunt și iubitori ai genului. Adică, pe bune, nu v-a plăcut Pacific Rim? Spre nerușinarea mea, pot să spun că nu am jucat decât MechWarrior 4 – Vengeance, joc apărut prin 2000. Grafica de atunci știu că lasă de dorit acum, dar a fost, cel puțin din punctul meu de vedere, wow! Acțiunea din MechWarrior 5 – Mercenaries se desfășoară prin anul 3015, la sfârșitul decadei celui de-al treilea război de succesiune. Personajul principal, adică tu, ești un mercenar începător, dacă există așa ceva, ce acceptă contracte din partea diverselor clanuri disponibile din acea perioadă. Chiar sunt curios cum o să fie MechWarrior 5 – Mercenaries când se va lansa pe 10 decembrie. Nu de altceva, dar se pare că ai puse la dispoziție undeva în jurul a 60 de modele de MechWarrior, fiecare cu abilitățile sale. Cam atât pentru astăzi. Sperăm ca acest sfârșit de an să nu fie unul dezamăgitor, având în vedere greutatea numelor ce urmează să fie lansate. Spuneți-ne printr-un comentariu, în cazul în care noi am omis, ce titlu așteptați în perioada octombrie-decembrie. Dacă v-a plăcut acest episod, apăsați butonul like. Dacă nu v-a plăcut, meh. Iar dacă ați ajuns din întâmplare pe canalul nostru Pisicaraș TV și vă place conținutul pe care îl oferim, apăsați butonul acela mare pe care scrie subscribe sau abonează-te. Eu am fost gazda voastră, Mădălin, și vă doresc un sfârșit de săptămână excelent.